Bun găsit! Bună, Anca! Bună! Se spune despre apă că are memorie. Cum adică? Apa are memorie. Oh, ce frumos! Din ce e formată apa, mai bine spus? E foarte interesant să știm că apa este compusă din două gaze, hidrogen și oxigen. Și prin uniunea două molecule de hidrogen cu una de oxigen se creează apa. Este cel mai complex element al naturii. Știința și fizica newtoniană nu pot demonstra nici la ora actuală cum acest element al naturii se dilată în momentul în care îngheață la temperaturi scăzute și se contractă, practic se evaporă când atinge temperaturi ridicate. Și este foarte, foarte interesant că în natură apa este un element viu. Prin toate locurile pe unde trece, înmagazinează informații. Adică se și spune că apa are memorie. Ce înseamnă lucrul acesta? E bine de știut că, apropo de apa vie, așa cum îmi place mie să o numesc, generatorul de apă Kangen preia apa de la robinet și o restructurează, o revitalizează, o aduce în formă hexagonală, exact ca celulele din corpul nostru. Și practic noi bem o apă vie. Foarte interesant. Ce spui despre experimentele lui Masaru Emoto? S-a vorbit mult despre asta, sunt lucrări, cercetări pe subiectul acesta. Da, a fost foarte plăcut pentru întreaga lume să asiste la fotografiile pe care acest savant le-a făcut, a înghețat apa și a expus-o anumitor cuvinte, anumitor stări sau muzici. Și în momentul în care a făcut lucrul acesta, în funcție de informația care i s-a dat, apa s-a structurat diferit. A fotografiat-o și au rezultat imagini cum sunt acestea. La cuvântul mulțumesc sau la bucurie sau la iubire, apa îmbracă o formă hexagonală. Iar, știu eu, apa de la robinet sau dacă a fost expusă la o muzică prea puternică, prea gălăgioasă sau dacă i s-a dat un îndemn negativ, apa e practic diformă. Nu are un aspect armonios în structură. Și el a făcut o revoluție prin lucrul acesta și ne-a dovedit și nouă, că, pentru că suntem un organism viu și avem apă vie în noi, ne autostructurăm în funcție de cuvintele pe care le folosim, de emoțiile pe care le avem, de mediul în care trăim. Deci asta este relevanța pentru sănătatea noastră. Da, tot ceea ce facem creează, practic, definirea noastră ca și structuri. Modul în care se restructurează apa la nivel molecular. Și asta se vede și pe fața noastră, și pe silueta noastră. Și pentru că noi suntem mai mult apă decât materie, vă dați seama ce înseamnă lucrul acesta, că practic noi suntem proprii noștri creatori, cum se și spune. Și un lucru care mi-a plăcut foarte mult este că în stadiul embrionar suntem aproape 100% apă, practic ne naștem din apă. Când ne naștem, suntem, să zicem, un procent, cam 85% apă, pentru că intervine carbonul, după care, în timp ce înaintăm în vârstă, pierdem cantitatea, dar și calitatea lichidelor din corpul nostru. Și e foarte important ce aducem noi în corp, cum susținem viața, cum susținem această entitate care este corpul nostru, care are și un suflet și, practic, prin însuflețirea respectivă, noi suntem în viață. Și exact așa, din punct de vedere spiritual, ați văzut aghiazma. Aghiazma este o apă care este expusă unei rugăciuni. În religia noastră ortodoxă așa se numește. Și ea nu se strică. Da? Deci cu cât ne rugăm mai mult, cu cât folosim cuvinte mai frumoase, întreținem tot ceea ce suntem. Și atunci,
când bem apă Kangen, care este restructurată, nu? În mod natural, aducem în corpul nostru o apă vie, o apă sănătoasă. Care ține viața. De aceea, generatorul de apă Kangen este și supranumit fântâna tinereții. Este ca și cum am avea în propria noastră casă propriul nostru izvor. Exact. Mulțumim, Anca! Cu drag! Pe curând!